echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, iar astăzi vorbim despre de ce tot timpul spunem că este traumatică relația cu narcisicul. Mai precis, momentul sau situația sau relația în care empatia doare. Știu, este trist că ajunge o resursă atât de puternică, atât de importantă și de satisfăcătoare să doară. Și totuși, da, se întâmplă în relațiile toxice, în relație cu persoanele care trebuie să profite de asta. Trebuie să extragă resurse, trebuie să manipuleze această capacitate fabuloasă și extraordinară a omului. Doare așteptarea, doare dorința, doare investiția, doare încrederea, toate care au fost dezamăgite. Vorbim despre traumatizare, pentru că ne putem gândi foarte simplu. Sunt doi oameni în relație. Unul iubește mai mult, unul iubește mai puțin. Parcă aud voci care spun întotdeauna într-o relație unul iubește mai mult și unul mai puțin. Nu știu ce să spun, dacă este adevărat sau nu. Tind să cred că nu. Pentru că dacă este iubire adevărată, nu se controlizează cu unul mai mult sau mai puțin și nu știu dacă există unul mai mult și unul mai puțin, ci există o parte de compensare, unul într-un fel și altul în alt fel sau în feluri complementare. De aceea zic că tind să cred că nu există această diferențiere de unul mai mult, unul mai puțin. Pe de altă parte, ne gândim că sunt doi oameni care vor să fie împreună, care au sentimente unul față de celălalt. Cum poate să fie asta traumatic? Ei bine, poate să fie traumatic pentru că este desprinsă de realitate. Pentru că este totul despre un deler care este împărtășit, care se rupe de esență, se rupe de hrana emoțională și scopul în sine a relației. Scopul relației în sine este împărtășirea. Ori în relațiile toxice nu se împărtășește, doar se dă. Ajunge să fie traumatic pentru că pleacă de la o persoană traumatică și o persoană traumatizată. Pleacă de la narcisic. Narcisicul este un copil traumatizat care nu crește niciodată. Este un copil a cărei rană, a cărei traumă o trăiește și o retrăiește în permanență toată viața lui. Intrând în această fantezie a lui, intri în trauma lui. Preiei de acolo tot ce trăiește el, toată ura, toată suferința, toată durerea, toată umilirea, toată rușinea respingerii. Le iei și nu le iei pentru că n-ai altceva mai bun de făcut. Le iei pentru că ți le dă, ți le oferă. Fiind un copil traumatizat, trăiește în această fantezie. Este rupt de realitate și trăiește în această fantezie. De la distanță sau în perioada de cucerire, fantezia asta pare strălucitoare, pare minunată și te invită să pătrunzi în lumea lui. Narcisicul te ia din realitate, din lumea ta și te introduce în lumea lui în care este doar haos și durere. Te introduce acolo cerând fuziunea. Trebuie să fii ca mine, trebuie să fim amândoi la fel, că doar așa pot avea încredere în tine, doar dacă suntem fuzionali putem avea iubire. Te introduce acolo, intri crezând că ceea ce vezi strălucitor în afară vei avea și înăuntru, crezând că dacă acum trăiești asta, vei trăi asta pentru totdeauna. Încet, încet te contaminezi, încet, încet pătrunzi în lumea lui. Odată ce ai trecut de învelișul acela strălucitor și frumos, intri în haos, intri în durere, intri în suferință, intri în traumă și ajungi să te pierzi acolo. Pentru că de fiecare dată când vrei să ieși de acolo, nu te lasă. Te umilește, te denigrează și te introduce înapoi.
Te bagă acolo pentru că vrea ca tu să absorbi toată trauma și să o repari. Te bagă în această fantezie, în această fuziune, pentru că este tot ce are el. Are pretenția de la tine ca tu, odată intrat acolo, să pui ordine în haos, să alungi ura și să o înlocuiești cu iubire, să distrugi denigrarea, umilirea și să le pui cu valorizare, să înlocuiești tot ce era acolo. Fuzionând cu el, tu preiei toate astea, iar el preia de la tine tot ce aveai tu bun. El se contaminează și absorbe de la tine tot ce era bun, iar tu absorbi de la el tot ce era rău. Pentru că asta îți dă. Și este singurul lucru pe care îl are. Și este singurul lucru pe care ți-l dă și ți-l dă pe tot. Zice el. Pentru că odată ce l-a înstrăinat, odată ce îl vede în tine, poate să fie el bun. Odată ce a scos din el tot răul și ți l-a dat ție și tu l-ai luat, poate să te distrugă. Și poate să te distrugă ca să distrugă răul ăla, să dispară trauma odată pentru totdeauna. Dar tu trebuie, în timpul ăsta, să trăiești toată ura, denigrarea, furia, neputința, respingerea, excluderea, toate trebuie să le trăiești și să le duci ca și cum ar fi ale tale. Au fost ale lui, a trăit el cu ele, le-a dus, acum ți le-a dat ție, sunt ale tale. E respingerea ta, excluderea ta, suferința ta, ura ta, furia ta, toate sunt ale tale. Și tu trebuie să le trăiești. Tu le trăiești pe care nu le-ai cunoscut. Tu trebuie să le duci pe cele care nu sunt ale tale. Tu trebuie să repari ceea ce nu e al tău. Tu trebuie să plătești ceea ce n-ai greșit și n-ai făcut. Și asta vrea de la tine și asta face. Ți le dă și după aia te pedepsește și te pedepsește și te torturează și te chinuie ca să nu poți să ieși de acolo și să le duci în continuare. Toată neiubirea lui este la tine. Toată incapacitatea lui de a fi om este la tine. Tot trebuie să duci. Ajungi să fii neputincioasă. Apoi să fii înghițită de asta. Și cu cât ești mai înghițită de asta și cu cât ești mai copleșită de asta, cu atât este el mai puternic, mai în control, mai liber, mai satisfăcut, mai fericit că a scăpat de ele și mai fericit că le poate distruge pe toate doar distrugându-te pe tine. Și uite, așa vor dispărea toate problemele lui și el te distruge pe tine și rămâne minunat și o să aibă o viață fericită până la adânci bătrânezi, dar nu cu tine, cu altcineva. Că pe tine trebuie să te distrugă, că tu meriți să plătești toate păcatele celorlalți de dinainte. Toată neiubirea lui tu trebuie să o plătești. De ce tu? Pentru că ești acolo. Pentru că ai intrat în fuziune. De ce să nu trăiască cu tine fericirea? Pentru că tu ești deja contaminată și trebuie cineva curat. Și ca atare, el va pleca mai departe. De ce accepti asta? Pentru că nu știi cine ești. Nu știi ce vrei. Nu știi ce meriți. Și mai ales nu știi ce poți. Dacă el ți le oferă, tu le iei. Și chiar dacă simți că nu e în regulă și chiar dacă vrei să schimbi asta, ți-e milă. Ți-e milă de el, ți-e milă de suferința lui și zice, ai mă. Pentru că activează în tine sacrificiul și salvatorul. Mă sacrific eu pentru altcineva să fie bine, pentru iubirea mea. Salvatorul, dacă eu mă sacrific, îl voi salva pe el. De ce ești acolo? Pentru că nu știi să spui nu. Pentru că nu știi să pui limite. Pentru că nu știi să te iubești. Pentru că ai vrut să uiți de tine. Ai vrut ca altcineva să fie mai important decât tine. Poate ai fost învățat așa. Să crezi că altcineva e mai important decât tine. Să crezi că iubirea e mai presus decât tine. Asta nu e iubire. Nu e greșit să ai nevoie de iubire. Nu e greșit să ai nevoie de atenție.
Și da, narcisicul oferă atenție mai mult decât oricine altcineva și te face să te simți specială. Și dacă ai avut vreodată o fantezie a iubirii, da, ești acolo. A iubirii totale, absolute. Dacă ai vrut să te simți măgulită că ești unica și ești cea mai importantă, da, primești asta. Dar cu ce preț? Pentru că vrei să salvezi. Ți-e frică de eșec, ți-e frică de respingere și el le speculează. Vrei să faci bine, vrei să salvezi pe cineva, vrei să faci pe cineva fericit, dar uiți de tine. Ți-ai dorit să fii cu cineva? Ți-ai dorit să nu fii singură? Ți-a fost frică să fii singură? Ți-a fost frică să creadă cineva că nu e suficient de bună? El a crezut? Te-a făcut și pe tine să crezi? Ți-a plăcut să fii îndrăgostită? Ți-a fost dor să ți se învârtă capul de iubire, că ești îndrăgostită de cineva? Da, ți le-a oferit pe toate. Dar empatia? Să-ți pese de el mai mult decât tine? Să fii mama iubitului sau partenerului tău? Să fii părintele unui adult? Ți s-a mai întâmplat asta în viața ta? Ai mai fost părintele cuiva? Pentru că, din ce știu eu, adulții care așteaptă și cer și impun ca alți adulți să facă pe părinții cu ei, ca ei să poată să fie copii alintați, rebeli, răzvrătiți, așa rămân, răzvrătiți. Nu poți fi părintele unui adult pentru că nu vrea să fii, pentru că nu învață niciodată să fie adult. Și atunci, empatie, să înțelegi ce simte, plătești cu trauma. Dacă îi accepti și ei îi absorbi suferința, ești tu traumatizat. Dacă nu pui limite între a înțelege durerea al cuiva și a te contamina cu ea și a fuziona cu durerea al cuiva, da, ajungi să fii traumatizat. Dacă nu te iubești pe tine ca să poți să te păstrezi pe tine și te pierzi în altul, te pierzi în monștrii lui, nu numai în strălucirea aia de din afară, care poate părea foarte interesantă și foarte măgulitoare. Atunci doare empatia, când te pierzi pe tine. Doare empatia când dai mai mult decât poți să dai. Doare empatia când te omori pe tine pentru celălalt. Și ghici ce? Nu poate exista iubire aici. Sacrificiul nu se face din iubire. Sacrificiul se face din fanatism. Sacrificiul se face din dependență. Nu are nimic a face cu iubirea. Este o iluzie. La fel cum iubirea absolută, totală și necondiționată pe care o oferă narcisicul este o iluzie. Extraordinaritatea pentru totdeauna, unicitatea, absolutizarea, sunt iluzii, sunt deliruri. Empatia doare doar când este ruptă de realitate. Empatia doare doar când limitele sunt întrecute. Empatia doare doar când tu crezi că primești altceva, când aștepți ca fantezia să devină realitate, pentru că nu e reală și nu are cum să fie vreodată realitate. Empatia este o capacitate și o abilitate pe care trebuie să o folosești corect, nu donată, nu în fantezie. Cu empatia nu hrănim iluzii, ci trăim. Empatia ne hrănește dacă știm să o folosim. Deci, da, vorbim despre traumă și da, relația cu un narcisic este traumatică.
Pentru că narcisicul este ca o gaură neagră care doar absoarbe și nu dă nimic înapoi, iar nicio resursă pe care o are un om nu este inepuizabilă. Nu poți fi empatic până la moarte, indiferent ce ți se oferă sau indiferent ce faci cu empatia. La un moment dat colapsezi, devii secătuit, devii epuizat și va dura mult timp până se va regenera, pentru că e nevoie de încredere și de iubire ca să poți să fii empatic. Iar dacă tu te sacrifici pe altarul iluziei, fanteziei, psihopatologiei, vei pierde această resursă și va dura ani de zile până vei avea timp și suficientă energie să poți să-ți recâștigi încrederea și iubirea de sine. Merită? În mod normal, empatia nu trebuie să doară. În mod normal, iubirea nu doare. De asta întreb. Merită să renunți la toate astea doar pentru o iluzie? Hai să nu mai facem iubirea să doară. Hai să nu mai facem empatia să lucreze împotriva noastră. Hai să nu ne mai sabotăm singuri și să punem fiecare lucru și om la locul lui. Să dăm narcisicului ce este al narcisicului, să-i lăsăm iluziile și fanteziile pentru el și să păstrăm empatia pentru cei care chiar au nevoie de ea. Ca să putem să oferim iubire și bucurie în mod real oamenilor reali. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.